Bine ați venit, dragilor din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată ca de fiecare dată să fim din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta o lectură atemporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți viziona oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Vărsător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Trebuie să vă aduc aminte, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Și desigur, înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau să le mulțumesc ca de fiecare dată celor care sunteți alături de mine la fiecare lectură, care mă sprijiniți și vă aduceți aportul în dezvoltarea acestui canal prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase, gesturilor de apreciere și gândurilor voastre bune, așa că mii de mulțumiri tuturor. Iar dacă sunteți noi pe acest canal, încă o dată, bun venit! Iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum haideți să vedem energiile voastre, dragii mei. Dragii mei dragi, se pare că avem aici spada curajului. Curajul se pare că este arma voastră pentru a tăia toate obstacolele care vă apar în cale. Și avem aici și o barieră invizibilă, o spada curajului care vă ajută să rupeți această barieră invizibilă care te împiedică să vezi noi orizonturi, să te dezvolți, vă ține așa ca într-o ceață londoneză. Haideți să vedem acum despre ce este vorba, să vedem, lăsăm tarotul să ne lumineze un pic, să vedem ce trebuie voi să știți, dragilor din Vărsător, în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură. Nu este o lectură pe domenii, lăsăm tarotul să ne spună povestea, narațiunea și să descoperim noi ce este important pentru voi, dragilor din Vărsător. Să vedem. Bun. Bun, a trebuit să răspund la un mesaj de la copilașul, unul din copiii mei. Haideți să vedem. Dragii mei din Vărsător, avem așa o regină de bâte, avem pusnicul, cavalerul de monede, avem un cavaler de bâte, avem nebunul, și diavolul, avem elementul surpriză. Dragilor, ce este interesant la lectura voastră, cred că ține foarte mult ori de partea profesională sau pur și simplu de obiceiuri la care probabil trebuie să renunțați, să puteți să-l adaptați. În mare parte tind să cred că e vorba de partea profesională, dar dat fiind conjunctura și faptul că avem 3 arcane majore, poate să fie ceva mai general, deci puteți adapta. Haideți să clarificăm regina de bâte. Clarificăm regina de bâte pentru dragii mei din Vărsător. Clarificăm pusnicul. Clarificăm cavalerul de monede. Clarificăm cavalerul de bâte.
Clarificăm nebunul. Clarificăm diavolul și elementul surpriză. Clarificăm elementul surpriză. Să le punem aici. Să aibă loc. Așa. Bun. Dragilor, tema dominantă la voi o reprezintă o regină de bâte, semne de foc, berbecleu săgetător. De unde provine ea? Provine dintr-un 4 de spade. Se pare că voi simțiți nevoia de retragere temporară, simțiți nevoia de o pauză, simțiți nevoia să vă opriți, să vă odihniți, să vă regăsiți, să vă limpeziți mintea înainte de a lua o decizie sau a face o alegere. Nu este neapărat, aș spune, o inactivitate negativă, arată de fapt că este important să vă recuperați, să vă planificați și să nu repetați greșeli. Da? Lucru care a dus la această energie, la această regină de bâte. Dragilor, poate că unii dintre voi aveți un ascendent în zodie de foc. În cazul acesta, spune că energia asta voastră puternică de a acționa în acest moment e ținută un pic în frâu. De ce? Tocmai pentru a evita să luați decizii care nu apare, lucrurile nu sunt foarte clare. Cumva, voi vreți să mergeți înainte, dar e ceva care ori vă obligă să vă opriți și să o gândiți lucrurile mai clar, ori pur și simplu cum să spun eu, există o dorință de afirmare, există un impuls să mergeți înainte, dar totuși e ceva care vă spune, știi, ia o pauză, refă-te mental, nu acționa încă. Pe de altă parte, care ar fi cauza? De ce s-a ajuns aici? Nu știu dacă zodia Fecioară vă spune ceva. Există, nu știu, ori o distanțare între voi și cineva, o energie, care poate sau nu să aibă legătură cu zodia Fecioară, dar distanțare cu siguranță există. De ce? Pentru că se clarifică cu 8 de monede. Aici cineva ori e prea perfecționist, ori caută în permanență ca lucrurile să se facă numai în maniera sa. Și lucrul ăsta obosește la un moment dat, mai ales că voi sunteți un spirit liber, ca și zodie. Și în momentul în care, cum să spun eu, cineva își impune punctul de vedere în care sau vă forțează să faceți ceva împotriva poate a principiilor voastre. E ca și cum te-ar obliga cineva să crezi în ceva ce tu oricum n-ai nicio șansă să crezi vreodată. Asta te obosește. Și asta te face să te gândești să iei o pauză. Pușnicul, de asemenea, mi-arată o analiză. Voi ați gândit foarte bine lucrurile, mai ales cei care aveți poate și vreun ascendent în Fecioară, cu atât mai mult. Ați ales o perioadă de singurătate, o perioadă în care ați reflectat, ați căutat, ați petrecut timp analizând, planificând, tocmai nu v-ați mai grăbit. Ați studiat poate toate detaliile unei situații înainte de a acționa. Acum, avem aici un cavaler de monede care provine dintr-un as de cupe și o regină de monede. Zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn.
Pe poziția asta se pare că în următoarea perioadă va lua naștere o conexiune. O conexiune este într-adevăr ceva lent, dar este ceva sigur, ceva benefic pentru voi. Nu știu dacă vreunul din membrii familiei voastre are ceva de văzut cu această conexiune. Poate să fie o conexiune de suflet, poate să fie o conexiune, o colaborare foarte bună. Cum am mai spus, este o lectură în care voi o puteți adapta foarte ușor la situațiile care sunt de interesul vostru, care vă interesează pe voi. Cert este că putem vorbi chiar și de un sprijin. Cavalerul de monede în această situație vorbește de stabilitate, de responsabilitate, de răbdare, da? Faptul că nu vă grăbiți va fi un atu important și că lucrurile vor merge înainte pas cu pas. Nu vor veni brusc, nu se vor schimba brusc, dar merg în direcția care trebuie. Acum, ce nu se vede sau ce nu arătați voi, poate, avem un cavaler de bâte clarificat cu arcanul major moartea și un 7 de bâte. Blocajul la voi e posibil să fie apărut în momentul în care voi ați avut intenția de a acționa, de a face ceva concret și pur și simplu vă loviți de o schimbare care nu are, inevitabilă, nu o poți evita. Și atunci voi intrați în modul ăsta de apărare. E ca și cum cavalerul de bâte, energia vine și spune, știi, vreau să merg înainte, dar vreau să rezolv rapid, dar vreau să se facă acum. Dar moartea vine și spune, știi, nu mai funcționează vechiul mod de acțiune. Trebuie să schimb ceva fundamental în această situație. Cu toate că 7 de bâte vine și la rândul său cu atitudinea asta de nu cedez ușor. Eu mă apăr, îmi susțin punctul de vedere, așa că la voi probabil aici trebuie un pic schimbat ceva. Că există dorința de a acționa rapid, dar ceva important se va interpune și te va obliga să-ți revizuiești complet modul cum abordezi situația, să nu mai reziști sau să nu mai lupți pentru menținerea unei poziții care se va schimba oricum. Da? Aici probabil ar trebui lucrat. Ce trebuie să clarificați voi? Ce trebuie să lămuriți voi? Sau ce trebuie să înțelegeți voi? Și într-adevăr, aici știți cum e, durul adevăr. Dragilor, voi trebuie să vă clarificați în primul și în primul rând că nu puteți porni imediat. Eu știu că e nebunul, vă reprezintă, e arcanul vostru care vă aparține, da? Ca și zodie. Dar ideea care este că impulsul vostru de a porni imediat ceva nou, indiferent că ceva se termină sau indiferent că ceva cade sau că poate ai o revelație bruscă, dar nu este un start curat. Nu este ceva liniștit. E mai degrabă, uite, îmi dau seama brusc că nu mai pot continua așa și mă duc în altceva și nu mă gândesc foarte mult în ce intru. Sau ceva se rupe și ia uite să vezi că mă obligă să iau de la zero. Contează foarte mult cum o începi. Contează foarte mult cum o începi, cât de matur începe aceste lucruri. Știți cum e că începuturile astea, una e să ai un început bine gândit, gândit matur, și alta e când te arunci și nu știi unde te arunci, numai de dragul de a te arunca în ceva. În ce direcție poate merge situația sau lucrurile, îmi indică că exact asta trebuie să gândiți voi. Acest turn, clar, a venit cu o lecție importantă din care voi trebuie să învățați și în momentul în care vreți să faceți un pas nou în viața voastră, o schimbare nouă, voi de fapt dați dovadă de
acel nebun pur, care nu gândește, care nu-și dă seama de anumite riscuri importante. Și dacă veți continua așa, perioada imediat următoare va aduce atașamente toxice, teamă, dependență, tiparul ăsta mental că intri într-o situație din care parcă nu mai poți să ieși. Trebuie să, cum să spun eu, dacă le iau împreună, nu ne vorbesc de o eliberare completă, ci mai degrabă de necesitatea ruperii de un atașament nu tocmai benefic pentru voi și o reînvățare, a lua-o, cum să spun eu, cu pași mici, a modului corect de cum se construiește ceva stabil. Cred că asta este ideea. Haideți să vedem și elementul surpriză. Avem un 2 de monede, un 5 de monede și un paj de bâte aici. Elementul surpriză la voi vine prin adaptare. Vine prin adaptare și prin jonglare, ca să spunem așa, în care voi veți fi puși în situația să mențineți în echilibru două situații, nu una sau două relații sau, mă rog, două lucruri în același timp. Cumva veți încerca poate să țineți lucrurile sub control, să vă adaptați, și asta e important, să vă adaptați la o anumită schimbare, chiar dacă există un sentiment de nesiguranță. Și asta e perfect normal, mai ales după moarte, după turn, după diavol. Da? O să fiți, să zicem, puși într-o zonă de disconfort și de sentimentul ăsta că nu mai ai, îți lipsește o stabilitate, sau cel puțin nu mai ai stabilitatea pe care tu o credeai dinainte, dar în același timp se întrezărește așa ușor un dram de speranță și cred eu că asta este partea cea mai importantă, pentru că apare o scânteie nouă, apare o direcție diferită, ceva ce îți reaprinde, îți dă motivație. Așa că surpriza, elementul surpriză nu este neapărat o stabilitate imediată, mai bine zis este ca o perioadă de adaptare după pierderi, după tot felul de conjuncturi nefavorabile în care, cum am mai spus, apare această scânteie de interes, această nouă direcție. Așa că, dragilor, după schimbări bruște, după perioade de instabilitate, se pare că se încearcă o echilibrare, începeți să explorați o direcție nouă, dar nu fără să vă puneți, cum să spun eu, nu oricum, sau nu asumându-vă orice risc. Da? Chiar dacă e perfect normal să apară o ușoară nesiguranță, dar în mare parte pașii voștri vor fi încet, încet un pic mai bine gândiți. Haideți să vedem și ce mesaj inspirațional am pentru voi. De aceea și această spada a curajului, că îmi dărâm astea pe aici, și această spadă a curajului care va trebui să taie toată această ceață, toată această, cum să spun eu, barieră invizibilă care v-a înconjurat în această perioadă. Avem un trandafir roșu care ne vorbește de secrete ascunse. 3 lucruri nu pot fi îndelung ascunse: soarele, luna și adevărul. O frază inspirațională pe care a spus-o Buddha. Ce înseamnă asta? Păi știm foarte bine, soarele nu rămâne ascuns în permanență decât pe timpul nopții. Luna, de asemenea, este ciclică, merge pe etape, da?
Nu o vedem ziua, nu o vedem în perioadele în care ea se pregătește pentru un ciclu crescător, dar o vedem. Are perioadele ei. Așa și adevărul, dragilor. Adevărul, indiferent cât timp îi ia, la un moment dat iese la suprafață. Așa că, dragii mei, făcând o conexiune cu aceste lucruri atât de importante, care, indiferent cât de mult ne-am gândit, ele tot apar, au un ciclu al lor pe care le vedem, sunt aici, le vedem, le simțim, așa probabil se întâmplă și în situațiile voastre. Lucrurile sunt într-o permanentă schimbare, sunt ciclice. Și dacă azi poate este mai rău, nu trebuie să vă pierdeți speranța. Pentru că la un moment dat se întoarce roata. Asta este de fapt filozofia acestei fraze. Cel puțin din punctul meu de vedere. Voi poate o vedeți diferit. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura mea temporală pentru voi. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine. Sper că această lectură poate va răspuns la niște întrebări. Oricum, cum am mai spus, eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și până data viitoare când ne vom întâlni la lecturile noastre obișnuite săptămânale, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și, desigur, lăsați ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.